ca să ploaisi, specii mai multe de strada cu DJ Limu. Yeah. What is this? I don't know this. Okay. Latino. Latino. Yeah. Yeah. Ca să ploaisi, specii. Speci. Am venit în stare, Party privat de 3 pați. ne în UK. Uite cum își mișcă limba, sticla învârte toată noaptea, zici că e DJ la mica. Că am văzut-o și pe fita. Toată fără frică, nea de zici că n-are fricat. Sora mea mai mică are ulcer. Spune frate să mă rugăm ceva ca să mă ruge. Apoi sunt obosită, dăm ceva ca să mă culce. Toată lumea varză, nici nu vede cât de munce. A paralizat, dar berea curge. Fac din apă vin, acum pune-mă pe cruce. Conștiința alterată, fără cuge. Ciodată dispărută, nu mai poate. How it sounds so far? It's good son. Yeah? Yeah, the background. Umanesc engleza. Umanesc Cerebeli. 4, 5, 6. Asta am făcut și ieri. Am și super departe, dar aia ca targhe marche cam de toate ca un supermarket. Dă-te în pula mea de pinguin schizofrenic. Mulțimea solitară, e ce faci, nu ce pretinzi. Și își caută tații, tații își caută fii, că vrei să fii părinte, dar nu vrei că părinți copii, dă-te în pula mea. Dar dacă te doarnă garda, dor pe circă toată noaptea. And now listen, it's next, you know who is next? Dragonul. Dragonul. Yeah. Te rămân pe cartier cu berea și lipse de un frigider. Caracterul meu e fete, mi sec, e lent, dar mă simt excelent și omnipotențe. Dar drumul la grătar că nu mai pot de foame. Să moară mama, fluture treci la platane cu ciuperci mexicane. Joy, turbapane, bagă funk, rap, ca tu păcat. Ca să vadă Marta Logic cum dă morți din cap că am semnat. Iar m-am drogat alarmant ca tapat. Mă trezesc brat și sfumat și spișat. Și-au de la gați ca să scap de căcat. Dragonaș, cum mă știi, fac versul din brigade cu chimeri ca Elena Ceaușescu. Special Kappa House, șarcă-ne canezu. Iar să mersul cu nou arzi într-un Lexus. Throw your hands in the sky. Throw your hands in the sky. Come on. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Get the fuck up. DJ Limu. Yeah, the music. DJ Limu. So, what do you think? This nice music is nice son. What Great. you like most? The cross and the rap, you know? Like something. The lyrics, The lyrics, yes. the delivery, the flow. The delivery and the space. styles. Yeah, it makes sense. Uh-huh. It's nice. It's awesome. All right.